Timpul vieții noastre. Cum îl petrecem, cum îl trăim, depinde numai de noi. Ne naștem, facem primii pași. Fiecare zi facem cunoștință cu lumea, ne găsim prieteni, învățăm, dobândim o specializare, muncim, realizăm o creație, îl întâlnim pe cel drag, ne construim propria familie, creștem și educăm copii și ne mișcăm în întâmpinarea vârstei mature. Călătoria prin viață este ca și o călătorie prin lume și fiecare vârstă are minunățiile sale, așa cum fiecare oraș are frumusețea sa și această călătorie poate fi uimitoare dacă ne pregătim cum trebuie pentru ea. Iată și primul nostru mijloc de transport, dar noi creștem și simțim cum ne ademenesc alte orizonturi, mărim viteza și ne transbordăm într-un automobil. Fără sucire de cheie, luăm startul și iată că ne avântăm în întâmpinarea noilor posibilități, ne avântăm spre realizarea viselor noastre. Dar pentru a ajunge la scopul final al călătoriei noastre, trebuie ca, folosind un minim posedat anterior, să ne îngrijim de siguranța acesteia. Cât timp, câte forțe cheltuim și câți bani ne mănâncă propriul automobil pentru a-l pregăti de drum, pentru a trece cu bine de verificare tehnică, pentru ca să-i mărim soliditatea, siguranța de drum, pentru ca, datorită unei mici scăpări ori unei oarecare neglijențe, să nu ne pomenim într-un accident la o curbă periculoasă. Folosim cele mai recente cuceriri ale tehnologiei spre a-i mări viteza și confortul. Nouă însă ne-a fost dat cel mai perfecționat mijloc de transport: corpul nostru. Dar pentru el, cât timp, câte eforturi, câte mijloace acordăm? Cum îl îngrijim? Și orice am face, noi suntem copiii oceanului și în proporție de 70% suntem alcătuiți din apă. Fără apă, pământul se usucă și devine neroditor și numai apa este aceea care readuce viața. Este necesară fiecărei celule din corpul nostru. Iată o apă curată, vie, hidracel. Este secretul uimitor al apelor care curg printre stânci și care formează torentele din munți. 8 picături la un pahar, iată un lichid viu. Iată cum sângele dumneavoastră devine mult mai lichid, se umple de energie. Hidracel previne deshidratarea timpurie, înseamnă că previne și îmbătrânirea timpurie, iar secretul uimitor al coralilor Sango îl explicăm astfel. Pachetelul îl veți turna într-1,5 litri de apă, îl veți bea și mediul dumneavoastră intern va deveni înrudit cu oceanul alcalin, saturat cu substanțe minerale și revenit la memoria apei oceanice primare. Apropo, dacă ați uitat cumva să schimbați filtrele, viteza automobilului dumneavoastră va scădea, dar dacă ați uitat să curățați propriile filtre, tubul digestiv, ficatul, rinichii, atunci călătoria prin viață încetează să mai fie sigură, lipsită de primejdii. Astfel ne alegem cu felurite boli cronice, le acumulăm. Un sistem desăvârșit de curățire a organismului este programul Colovada Plus, bazat pe plante sălbatice, care vă va ajuta să scăpați de toxine, de paraziți și să eliminați din organism feluritele otrăvuri. Rugina este semnul morții timpurii automobilului, dar dumneavoastră v-ați gândit vreodată la faptul că în fiecare secundă, în oricare celulă a organismului nostru se întâmplă la fel, are loc oxidarea și vom avea nevoie de un puternic mijloc anticoroziv. Microhidrina este un mijloc desăvârșit, creat de tehnologia cea mai nouă, este cel mai bun antioxidant. Ea ne va ajuta. Cu siguranță nu o să vă apucați să turnați în rezervorul automobilului dumneavoastră o benzină slabă, de proastă calitate, dar hrana noastră, căci în afară de proteine, grăsimi și hidrați de carbon mai avem nevoie de o mulțime de vitamine, ca și de multe substanțe minerale, de enzime, fiecare dintre ele daruri ale pământului, ale soarelui și ale plantelor vii. Iar dacă disprețuiești aceste daruri, dacă te abați de la drumul sănătății, te vei trezi în zbor, dar nu în întâmpinarea visului, ci la cimitirul tuturor creațiilor umane, și te vei muta din automobilul confortabil în duba modernă a salvării, după care te iau în primire doctorii, ei care trebuie să se descurce cu consecințele lipsei noastre de grijă. De aceea, poate chiar de astăzi, câtă vreme mai suntem sănătoși, să ne silim să răspundem la întrebarea: ce alegem? Multe lucruri ieftine, bogate în calorii, unele dintre ele alimente sintetice care ne vor duce la suferințe, la boli și la invaliditate, sau alegem mișcarea activă, hrana totală, valoroasă, curățirea la timp a organismului nostru pentru a avea energie până la sfârșitul zilelor noastre, pentru ca, la jubileul nostru de 100 de ani, să ne întâmpinăm copiii, nepoții și strănepoții cu bucurie să fim în mijlocul lor. Iată ce minunată posibilitate ne-a oferit președintele nostru, Leonid
Augustovici Lab, iată ce, din toată inima, dorim să vă împărtășim și dumneavoastră, noi, compania Coral Club International.